Astăzi un calculator Dell Alienware Aurora R13 la doar 4540 de lei. Este un calculator gaming, unul dintre cele mai puternice calculatoare gaming de pe planetă. Prețul lui de lansare în general este 5.000-6.000 de euro. În cazul de față avem un calculator, cum spuneam, arată ca nou, gama gaming, poate să fie folosit oricum și în afară de jocuri, oriunde, poate să fie folosit inclusiv la birou. Este un calculator cu procesor i9 12900, se poate configura foarte ușor, până la 128 de GB de RAM, se poate alege orice placă grafică se dorește, în funcție de necesitățile fiecăruia. Îl găsiți pe Cheat Group, pe site www.cheatgroup.ro. Cum spuneam, 4540 de lei plus TVA. Aveți 3 ani de zile garanție, licență de Windows 11, foarte ușor configurabil. În momentul de față avem cele mai mari reduceri din an. Intrați pe site, comandați-l și îl livrăm oriunde în România 24-48 de ore.